Ce dificultăți întâmpinați în realizarea transplantului medular în Târgu Mureș? Da, am avut foarte multe dificultăți. Am început demersul, am început în 98-99. După multe intervenții am reușit totuși să obținem o clădire care nimeni n-a crezut că o să putem să facem în acea clădire transplant. Probabil și asta a fost motivul pentru care am primit. Până la urmă, până la 2000, am reușit să facem acest centru de transplant, în ciuda unor dificultăți extraordinare. Totuși am reușit să formăm o echipă și am demarat în 2001. Putem să mândrim la ora actuală, avem o echipă de 4-5 medici care facem anual în jur de 50 de transplanturi, 50-60 de transplanturi pe an. Eu cred că este un lucru extraordinar. Ne mândrim în primul rând că avem această echipă formată din câțiva medici care, când vin din Occident, colegi, profesori și văd în ce condiții și cu ce personal lucrăm, rămân mirați și ei. Care este experiența dumneavoastră până acum legată de transplantare? Am făcut un autotransplant aici la Mureș și un alotransplant în Barcelona în 2011 și autotransplant aici în 2009. Sunt niște experiențe destul de grele, dar peste care poți să treci și poți să fii bine. Puteți face o comparație între serviciile pe care le-ați primit în Barcelona și ceea ce primiți aici? Dotările nu se compară, dar serviciile medicale și tratamentele, din câte știu eu, sunt aceleași protocoale peste tot. Cum ar putea populația sănătoasă să-i ajute pe cei care au nevoie de transplant? Păi, în România acum accesul la medicamente scumpe, tratamentele sunt scumpe și spitalizările pe lângă cele decontate de stat mai costă. Sunt fundații, sunt asociații care ajută oamenii în dificultate să apeleze și să susțină fundațiile respective. Doamna doctor Benedek Erzsébet. Eu lucrez în hematologie de mult timp și bolnavii noștri, unii dintre ei cu bolile foarte grave, au nevoie de transplant. Asta e singura soluție de vindecare. Și de asta am ales ca meserie de bază transplantul, pentru că aici putem efectiv să terminăm anumite boli și să dăm șansă de viață la bolnavii noștri, în special cu leucemie și cu limfoame severe. Ce înseamnă pentru un doctor perioada de așteptare a pacientului? Posibil și moartea pacientului este foarte greu, deci este foarte bine ca perioada de așteptare să fie cât mai scurtă, pentru că nu prea avem timp. Dacă bolnavul are indicații de transplant, toate indicațiile de transplant sunt urgențe. Cum ar putea populația să ajute în realizarea acestor transplanturi? Ar trebui toți cât mai mult să se prezinte ca donatori voluntari la centrele de recoltare de sânge desemnate de către Registrul Național, sunt foarte multe în țară și trebuie să se prezinte cât mai mulți ca donatori voluntari. Și atunci am avea șansa să avem mai mulți donatori și să salvăm mai multe vieți.